Lasă-mă că e foarte rău. Nu e foarte rău, e foarte bine, crede-mă. Bun. Ridici genunchi și braț opus. Revii. La fel faci pe partea cealaltă, da? Hai să vedem. 1. Revin. 2. Și 3. Bun. 4. Ține brațul drept. 5. Hai, Roxana. 6. Ai o problemă, să înțeleg. Eu am două mari probleme la emisiune. Se vede. Părul Așa. și pantofii cu toc. Perfect. Haide. Și pe spate culcat, da? Picioarele apropiate. Asta e un exercițiu care îmi convine, să știi. Sunt convins. Uberul pregătește cadru cancan. Bun. Ridicăm trunchiul în timp ce picioarele merg sus și se depărtează. Cu brațul venim între, după care revenim înapoi pe sol, da? Haide. Hai odată cu mine. 1 și 2 și 3. Bun. 4. Haide, întinde piciorul, nu ridica trunchiul prea mult. 5. Bravo. Și 6. Radule, am ieșit din post. Și 7. Și 8.